e mare. Nu mai e singur pe drum, are o parteneră acum. N-a avut bunici la țară, a crescut în capitală. Fată de oraș, convinsă, Andra e o fashionistă. Bucureștiul e casă, dar tânără și frumoasă ar vrea să călătorească. Am un proiect nou. Este scos să-ți arăt țara adevărată, viața de la rădăcină. Ce zici? Hai, mă. Ai grijă! Cred că o gură de aer mi-ar prinde bis. Ia. Asta lapte, Andra. E bun. Suntem în mândra Bucovina, în dulcele ținut al nordului țării, în țara de sus, cum îi spunem. Pentru o primă călătorie m-am gândit să te impresionez, m-am gândit să te scot din oraș, dar să te întorci acasă după toată săptămâna asta pe care o vom petrece împreună pe aici, cu lucruri de ținut minte și de ținut în sufletul tău. Ești pregătită? Nu, Nu? dar merg pe mâna ta. Hai că am început bine. Eu zic să te aștepți la mult mai multe de atât. Hai să vedem. Pe un picior de plai, pe o gură de rai, iată vin în cale, se cobor la vale. Transrarăul practic începe mai de sus un picuț, aici e încă zona de case, știi, din Pojorâta. E foarte tare, uite cum... Nu am fost niciodată pe Transrarău. Practic e un drum precum e Transfăgărășanul, dar e mai mic. În miniatură, știi? Și în afară de Transrarău, ce mai avem în zona asta de văzut? Păi asta se termină exact la cabana la Rarău și de acolo o să plecăm pe jos cu Solo să facem o drumeție. Mergem până pe Pietrele Doamnei, vedem, zicea că vrea să ne învețe să ne cățărăm un pic. Dar e safe să ne cățărăm sau... Solo zice că e safe. A zis că dacă suntem cu minți ne aduce și hamuri. Deci e foarte safe. De pe aici încep serpentinele adevărate. Băieții ăștia nu fac curse cu mașini? Da, cred că astea sunt alea de drift. Ce Da, mișto! de drift. Păi, oprește dacă vrei să... Crezi că ne iau și pe noi la o tură? Hai măcar să-i întrebăm. Hai! Poate ai noroc. Vrei, tare, nu? Vrei să ne dăm cu astea? Da! Ce frică, recunoaște! A, nu mi-e frică, de mic mi-am dorit. Salut, domnilor! Bună! Ce faceți? Uite că mașina un pic la aer curat. Oi? George, pare bine. Andra, îmi pare Păi și bine. noi eram cu mașinuța la aer curat, dar Da. mi-a plăcut mai mult ale voastre și mă întrebam ce cu voi pe aici. Păi uite, se apropie prima etapă din campionatul național de drift. Și Da. atunci, având în vedere că am făcut o pauză destul de mare și s-au făcut multe modificări la mașini, trebuie să știm un pic să vedem cum se comportă modificările, dacă tot e în regulă, pentru că în 2 zile plecăm la concurs. E periculos că lui George e frică. Este periculos, mai ales aici la noi pe Radou, pentru că și pe zonele de traseu montan nu ai voie să greșești, știi cum e. Am iau inima în dinți și mă urc și eu. Cine are mai mare experiență? Suntem la fel amândoi. La fel, bine atunci. Nu mai dăm nici cu banul. M-am închis și ochii, mi-am făcut vreo 2 cruci și restul cu limba în gură. Mă uitam la băiatul ăla, avea un tic așa, făcea cu părul, știi? Vedeam super mici și zic, ok, hai că am scăpat de prima curbă. Băi, nu se poate, o să cădem, o să cădem.
ferească cineva afară din mașină. Deci, George, ți-a plăcut? Genial. Ți-a fost frică? Nu prea. Hai că spun eu că ți-a fost mai frică decât mi-a fost mie. Doar că tremură mâinile și picioarele. Mulțumim mult de tot. Foarte tare, super experiență. Răzvan, Vă mai așteptăm. ce ai făcut tu cu asta, cred că nu e nici 10% din ce faceți voi de fel, mai ales la concurs. Da, așa este. Asta e regim de antrenament, este o tură doar absolut în siguranță maximă și nu am arătat decât, cum ai spus, maxim 10% din ce facem noi. Dacă vin turiști aici în zonă, puteți să le faceți și lor o demonstrație sau doar noi am beneficiat de... Am fost norocoși? Ați fost privilegiați Am cu înțeles. această ocazie. Nu practicăm acest lucru, mai ales pe drumuri deschise. În ziua de antrenament avem loc și pentru ei. Putem lua mașina de concurs în condiții perfect legale, în condiții de securitate maximă, cu hamuri, cu căști, cu tot ce trebuie și experimentează driftul din partea dreaptă. Noi luăm așa frumos la pas, că mai avem de umblat, uite, la pietrele Doamne, acolo mergem, băieți, Doamne ajută. Mai bine, Mulțumim mult de tot! Mă bucur că v-am cunoscut. Greu la deal cu boii mici. O fi ajuns solo? Niște senzația asta, deci că toată pădurea e numai noastră. Păi, ți-am făcut o surpriză. Vrei să te revanșezi? Cu pădurarul și am închiriat pădurea doar pentru noi. Ce părere ai? Tare, te-a costat ceva. Bine, o să mai fie și solo, să ne povestească unde. Îți permiți multe aroganțe dintre astea, să închiriezi câte o pădure, câte o... Uneori. Wow! Ce tare! Nu mă așteptam să văd asta aici. Da, că să vă dau și de jos așa, da. Da, e super impunătoare. Hai că am răzbit, frate, solo, să treci. Salutare! Mă bucur. Bine v-am găsit! Bună! Zici că ești pe acoperișul lumii, deși nu stăm decât la cât? Ce? 1648 de metri, aici un pic mai jos, dar o să ajungem un pic mai sus acolo. Zici tu până acolo sus? L-am simțit pe George că e frică. Genunchii nu-i mai simțeam, erau până pe la glezne. Să știi că mai am nevoie de ea până vineri cel puțin. Până o să ajungem înapoi jos, asta întotdeauna o să rămână pe hamul tău. Să leși bine, da? Bănuiesc că nu se desface nici singur, nu? Să sperăm. Eu când o să merg, tu o să încep să dai drumul la coardă. Dai drumul, așa. Ok. Și tragi mâna pe asta principiul jos, ăsta, nu? tragi mâna jos, Schipe. iarăși. În caz că voi cădea, tu mâna aia nu ai voie să-i dai drumul deloc. Când o să ajung sus, o să zic liber. Când zic liber, Jesus, o grămadă de chestii de Da, eu deja nu mai știu. Eu deja încerc să rețin cum trebuie să fac cu asta, știi? Când l-am văzut pe solo că urcă, mi s-a părut că e piece of cake. Ți-e frică? Nu mi-e frică. Mi-a fost mai frică cu driftul decât aici. Pe bune? Da. Știi că dacă nu vrei să te urci, eu te înțeleg. e mai frumos de aici de sus. Te credem pe cuvânt. Hai că vedeți și voi. Deci cum mă mănâncă capul un pic. Cum mă scarpi în cap acum? Băi, știi că nu suntem făcuți pentru asta. Stai mă, că ce vorbești mă? Poate tu. Mă lipeam ca un țânțar de parbriz și nu mă mai dezlipeai nici cu șpacul. Merge? Ți se pare că merge? Bă, vă că ai urcat jumătate. Ai grijă! Jesus, nu cred! Dar mai pe spate. Mi-e frică! Întinde picioarele, întinde-le, întinde. Hai, Andra, așa cum te-am învățat. Că am picioara! Simți că nu mai ai controlul. Cred că trebuia să sunăm la 112. Hai, vei! Nu, dar mai ușor drum! Mai crecănate picioarele. Ai grijă, întinde-le, întinde-le. Da, începe să-ți placă, a? Hai, bravo, hai, că mai ai un pic, hai! Vai, vine asta super abruptă! Ups! Încetul, da? Încetul, uite unde pui picioarele. Le-am făcut până la jumate, e suficient pentru prima dată, nu? Frumoasă zi am avut, plină de aventură, în inima naturii neatinse din Bucovina, care surprinde oferindu-ne asemenea experiențe. Ei, dar ce-ar fi călătoria noastră fără o degustare de brânzeturi și afumături tradiționale? George vrea să-i arate Andrei că în Bucovina rețeta fericirii trece și prin stomac.
faci cu furculița asta? Așa te-am învățat? Păi cum? Cu mâna, cu lingura, cu pumnul. Poți să mănânci direct cu gura din aia de acolo, din tifon. Uite, asta este cea mai șmecheră urdă pe care puteai să o mănânci Mamă, tu vreodată. și ce-mi place? Crede-mă că nu o găsești altundeva. Este extraordinară. Ca în Bucovina. Hai să rupem amândoi așa să vezi ce tare se separă, uite, pe găurile astea. Mamă, eu sunt moartă după brânză, știi cum? Îmi place maxim. Artizanul minunilor ăstora, domnul Ionică Baciu. Cine face șvaițărul ăsta? Asta e nou în caș de numai de vacă, fiul meu David. Gazde pe cinste sunt bucovinenii. De cum le treci pragul, te fac să te simți bine primit. Mereu bucuros de oaspeți, Baciu e un promotor al bucătăriei spectacol. Unul dintre pionierii turismului culinar din partea asta de țară. Deci aici e pe alese, să înțeleg. Așa, hai să luăm aici, uite, asta pastrama de oaie. Ce vopseluri folosiți de le scoateți așa la culoare? Lemnul de vacă, sare, piper, usturoi. Hai să mai iau și un pic de pastramă de rață. Aseară ți-am luat cercei. Tam, ta-na-na-na-nam, ta-dam. Și eu și un pic de mușc copt în jar. Știi? Auzi? Asta e masa mea pe săptămână. Eu mă bucur că am apucat să ajung cu tine aici, să-ți dau să guști. E și mai frumoasă decât n-ai mâncat de aici, altfel trebuie. Alt zâmbet. Bucovina este un rai adevărat, vă spun eu. Uite, fă rai din ce ai scrie pe tricou, Andrei? Fă rai, lângă cine stai, nu? Dacă nu? Doamne ajută! Doamne ajută! Fiecare zi în nordul țării îți oferă șansa unei noi experiențe. Aici n-ai cum să te plictisești. Trebuie doar să ai curiozitatea să încerci. Fii atentă, senzație majoră cu 20 la oră. Pe cai sau pe curând. Știi că mi-e frică de animale și de Hai, mă, cai lasă special. că trebuie să-ți înfrângi temerile. Bună ziua! Nea Marcel, să trăiți! Cu bine! Cine-s frumoși ăștia doi? Bujor și Rubin. Bujor și Rubin. Ce Am drăguț! venit să împrietenim pe Andra cu ei, că nu prea a stat așa aproape de un căluț până acum. Da, sunt foarte blânzi, foarte cuminți. Prietenoși? Uite aici, asta e o senzație pe care n-ai să o mai simți niciunde. Boticul de căluț atât de Bujor? moale și de... Bujor? El e bujor, nu? Rubin. Oh, al meu e Rubin. Bujor. Rubin. Da. Hai să ne prietenim. Hai să mergem un pic cu ei, să facem 2 pași Haideți. și poate ne urcăm și în șat. Ce zici, Nea Marcel? Uite-l. Sigur că da. Uite-l ce prietenos e. Ia să vedem. Așa, poftim. Uite cum ai ajuns tu să duci calul de căpăstru. Nu credeam să te văd. Ce să zic, mă bate inima. 2 cai putere. E prima dată când am urcat pe cal. Hai cu dreapta, Andra. Doamne, deci mi-e frică de nu mai pot. Trage dreapta, ușor. E pentru prima dată când m-am simțit stăpân pe mine în șaua calului. E foarte mișto. Ușor, ușor, ușor. Important e spatele drept, să știi că am mai făcut asta cândva. Și am avut o spaimă completă. Credeam că de data asta nu mai urc. Dacă am reușit, cred că mai încerc și altă dată. Cred că sunt la păscut acum sau nu știu că sunt la Noi filmări. suntem niște bagaje, niște trolere în spate, știi? Se oprea din jumate în jumătate de metru și mânca. Eu trăgeam de hățuri, el se oprea să mănânce și îți dai seama că, na, îi plăcea și lui mâncarea cum îmi place și mie. Da, da, uite, vezi, el e vegan. E vegan? Serios? Da, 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 da.
al Andrei, era foarte puturos și foarte pofticios. Adică trăgea de hărțurile alea, nu mai știa ce să-i zică. Al meu mergea, era pe treaba lui, cal, adevărat. Nea Marcele, mulțumim, tată. Cu plăcere. Frumoși cai, să-i stăpânești sănătos. Mulțumesc. În orășelele astea mici știi că e o modă și sunt, uite că și în Bucovina, unde fala nu e așa, vinde pe afară cu câte o mașinuță mai Și merg cu 20 la oră, să-i admire lumea, nu? periculoasă și merg așa, exact cum mergem noi, uite, cu mâna pe geam, jumate, Și eu, ca șofer, te stau așa, știi? așa, și cum prosop după gât eventual. Dar tu mai ai loc pe cutiera asta? Ce moșule probleme? Adică, Moșule, știi unde e Moldovița, nu? în capătul Nu trebuie Moldovei. GPS. Nu știu unde e Moldovița, dar o să mă ghidezi tu. Urmărești și tu așa, o să vezi la un moment dat niște aburi, niște vălătuci de fum. De la Vălătuci de fum? Vălătuci de fum, da. Trenule, mașină mică, unde-l duci pe Ionică? Ia uite-mă! Salut, copii! Bună! Uite cât de frumos e! Hai, stai și tu aici, e ocupat? Vrei să stai și noi? E liber. Mama, noi am plecat spre bilete, știi? N-ai luat bilete? Păi cum nu l-ai luat tu? Nu! Hai, mă, Cum n-ai luat, frate, bilete? caută-te Păi și noi cu ce? Noi cu ce? cu natul? Care
naș. Nu știu, dar poate vine vreunul, știi? Păi și dacă ne dă jos? Trenul ăsta are naș? Este foarte tare. Vezi, vălătuci! Ți-am zis! Uite verde, crud, n-ai văzut așa. N-ai văzut așa ceva. Era. Așa ceva. S-a oprit. Mai vine cineva? Nu știu. Auzi, cred că s-au prins că n-avem bilet? Nu cred. Uite-le pe fetele alea. Vin încoace? Poate vin la noi în vagon. Oh, poate vin la noi în vagon, ce Ai tare bani? ar fi. Ce ansamblu sunteți voi? Slai de dor. De jucat nu cred că poate să ne arate și nouă, dar de cântat o strofă, două dintr-un cântec ne arăta și nouă? Cântă cu Bucovina. Nu e bine. Ești pe aproape, Stai, că știam pe O asta. știi tu? Masa de la sfârșit e din partea mea. Să aveți poftă. Doamne Credeți ajută. că n-am avut banii să-și ia bilet, dar am să dea masă. Nu vă luați după ea, nu. Cei mai lungi 12 km. Păi cred și eu, dacă n-ai avut bilet, Ce învârtiți ați tot? Facem un balmuș. Un balmuș. Fii atentă. Ia, ce e aia balmuș? Deci balmuș e dă-ți două palme, iată de urechi și ieși din cadru. din smântână de oaie. Smântână de oaie. Ce miroase. Exact. Punem smântână la fiert, Așa. le punem faină de porumb. Adică mălai. Exact. Faină de porumb. Făină de porumb. Așa. Și la sfârșit caș. Exact. Mamă, cum miroase. Dar fii atentă cum tremură, vezi? Dă-mi alea că sfârșitorul ăsta, mă. Nu că frige. Ia, Nu că frige. ia că nu frige. Așa să mâncă. Cam așa arată o îmbrățișare dinăuntru spre afară, știi? Mamă, deci de asta n-am mâncat în viața mea, dar pot să spun că m-am îndrăgostit. Balmoș? Pe bune prima oară? E prima oară în viața mea. Mă, tău e mai bun? Bă, dar ia-ți mă de la tine. Am să-mi par cu vin. Da. Hai să mergem. Înfătură, hai! Una! Două! Stop! Ia vezi aici! Toată lumea înainte! Unu! Tare, tare! Unu! Doi! Trei!
E foarte bun. Ce E foarte fraged, nu mai e niciodată așa ceva. Păi nu mai faci atunci. Nu mai fac, îți dai seama. Am de la Niculia. Când o să fiți de ani mei, sigur o să vă iasă. Amintiri cu gust, cozonacii și plăcintele ți se aștern la suflet, nu alta. Dar gata, ora-i târzie, iar cei doi nu se mai satură. Mănâncă într-o veselie. Bună dimineața, București! Ce cu tine dur până la ora asta? Dar n-ai auzit și tu ceasul? Nu l-am auzit. Pe bune, am zis că ne trezim de dimineață, avem o grămadă de umblat. Iar? Bă, frumos. Ai dormit bine? Hai afară să vezi ce ți-am pregătit, să vezi ce soare e. Ce ne grăbim așa? Hai că avem de treabă. O să vină niște oameni la masă, ia uite ce e aici. Ce e aici? Ușoare, barabule, o smântânică, o brânzică. Aici în Bucovina, de când am ajuns și probabil până când o să plecăm, o să mâncăm în continuu. Cu ochiuri în smântână și barabule pe plită. Ia fă și mie un pic de loc, ia și tu ceapa asta de aici. Smântâna. Ochiuri în smântână n-am mai mâncat până acum. Pentru toate este un început. Mâncam mult, acum mănânc mai puțin, dar cu aceeași poftă. Fii atentă. Vezi? Nici mai gros, nici mai subțiri. Păi eu tai ceapa. Cum stai cu carbohidrații? La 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 la. Să schimbăm vorba, ha? La. Faci pe pat de sare. Pe pat de sare pe plită. Fiță. Să pun asta să încingă. Pentru că facem ochiuri în smântână. Ia. Păi și le facem pe toate pe aceeași plită? Păi, e multifuncțională. Ia uite smântâna. Ha? Ce zici de asta? Asta se pune pe aici, se pune pe aici. Altceva despre ea, ce pot să zic? E... Ouțele. Uite așa. Hop. Deci asta gândește-te că se vor face un fel de între prăjit și fiert. Nu fac cutea, nu? Coapte, sărate, minunată. Hai cu ele afară, hai că vin și eu cu ouăle. E, bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți? Deci eu ar trebui acasă să stau flămândă vreo lună sau 3 săptămâni, după care să ajung aici și să pot să fiu pe linie. De asta vin oamenii aici, să cunoască oameni frumoși, să le încerce bucatele și mai apoi să le ia țara asta a Bucovinei la pas. Tare mândrei! La drum acum, spre una din cele 5 bijuterii arhitecturale din ținutul mănăstirilor. Ridicată de Petru Rareș, Moldovița uimește prin picturile în frescă extraordinare. Mărul de aur, care a venit o legendă așa în Bucovina, este un premiu. Un premiu dat de UNESCO în 1975 pentru toate mănăstirile care au avut pictură exterioară, dintre care astăzi, din păcate, numai 5 au mai rămas. Și una dintre ele este chiar Moldovița lui Petru Rareș, pe care o vedem acum. Se spune că este expresia cea mai echilibrată de pictură și de arhitectură. Petru Rareș, ca fiul lui Ștefan cel Mare, avea o moștenire foarte grea. Trebuia să se afirme, pe de o parte, un fiu vrednic de tatăl său, pe de altă parte, ca orice
nouă generație avea de spus ceva în plus, nu trebuia să fie o copie palidă a lui Ștefan cel Mare. Încerca să afirme în plus. Bineînțeles, aveau și o epocă mult mai grea. Dușmanul lui era Soliman Magnificul, care nu a fost un sultan oarecare, nu? Și atunci Petru Rareș se afirmă printr-o corespondență dintre tradiția noastră românească și ortodoxia noastră și tot ceea ce aduce suflul de viață și conștiința individuală, personală adusă din apus. De ce nu se reface fresca? Fresca a fost curățată, se extrag sărurile, impuritățile, se mai repară, dar nu se repictează. Trebuie să fie pigmenți originali care sunt extrase din plante, flori, argilă, minerale. Adică cu greu ar mai putea fi readusă la lumină. Da, culorile originale. Îl vedem aici pe singurul pictor al cărui nume îl cunoaștem. Toma, pictorul de curte al lui Petru Rareș, pictorul curții din Suceava, își creează o semnătură în tradiția artistilor plastici apuseni. Aici este nota interesantă. Se semnează practic cu un autoportret, dar este foarte interesant. El se înfățișează pe sine ca un soldat ucigând un dușman. Practic el cu pictura lui vrea să instige poporul să fie curajos, să se apere în fața dușmanului. Deci pictura lui devine practic o armă de apărare. Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în traistă, spune un vechi proverb românesc. Și nici de pene de cauciuc nu te ferește, se vede treaba. Bă, știam să ai grijă pe unde umbli. Eu? Păi, dacă m-ai băgat prin coclaurile alea... Pe unde era să umblu? Tu m-ai dus, nu? Bani ai? N-am nici bani. Am 20 de lei, crezi că ne ajung? Nu. Trebuie să ai grijă, ba, că e gardul, ba, mi-a căzut o țandră. Gata, e o pană, gata, e extraordinar. Puteai să apreciezi că celelalte roți erau ok. Cu peste 100 de ani de tradiție în turism, țara Dornelor e perla Bucovinei. Munții Călimani, cu tot cu Oușorul și cu stațiunile de pe vale, atrag o sumedenie de turiști. La relaxare ori la aventură vin aici în general iubitori de natură. Râul astăzi este foarte lejer și atunci nu are rost să ne complicăm cu un instructaj de clasic de 20 de minute, măcar. La comanda stânga înainte, cei din stânga bagă padeaua în față și o scot în spate. Gata, jos din barcă, tura de rafting mâine. Perfect, dacă tura de rafting mâine, Petrică, hai să ne povestești un pic, urcă aici cu noi. Ce putem noi să mai facem prin țara Dornelor când vine vorba de aventură? Avem trasee de escaladă în Rarău, avem trasee de cicloturism, 120 de km de trasee amenajate foarte frumos și semnalizate destul de bine. Ți-am zis că avem de ce să revenim la vară aici. Avem 400 de km de trasee montane, sunt trasee circuit, trasee în stea. Rutele s-a mers până prin anii 65, era un mijloc foarte bun de a transporta lemnul pe apă, se mergea până la Bacău, un plutaj mergea cam 30-40 de km, după care se schimbau ca și caii la poștalion, la diligență. Păi astea de pe vremea lui George, de-aia le știe. Da, am fost la grădiniță cu pe aia care făceau primii plutele pe aici. Dreapta înapoi, stânga înainte! 1, 2, 3, toată lumea patele sus! Stânga înapoi! Am plecat cu ideea că e simplu și nu o să-mi fie frică și nu mi-a fost și nici n-a fost foarte greu.
tare și pe jos. Vezi la cârligul. Tare! Hai, nu dormiți! Lasă-o înapoi! Hai, 1! 2! Apoi acum! Stăga înapoi! Hai! 1! Lasă înainte! Hai! Înapoi! Ok! Continuă! Continuă! 1! 2! 3! Încă dură! Hai! 1! 2! Stop! Ia vezi aici! Toată lumea înainte! 1! Tare, tare! 1! 2! 3! Hopa sus! Hai, vă mulțumesc! Așa ceva. Super tare. Suntem tot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Noi suntem întregi, distrați, super distrați. Foarte frumos, să admiri peisajele stânga-dreapta e unic. Ia du-te și tu, că și tu ai fost că e în barcă. La valiera. Hai cu mine. Apa cam rece, ce-i drept. Cât de tare să fie asta. Piele de găină, se vede, nu? Ce frumos mai zice struna ios, hai de-a juca de-amu într-una hop. Zi-mă, dar nu am cu cine încinge jocul, hai că badea bată norocul tare rușinos. Nu puteam pleca din Bucovina fără să avem parte și de un moment de folclor autentic. Unde în altă parte decât aici la Angelica, flutura acasă, în creierii munților, în leagănul huțurilor, cum îmi place să spun. Acasă la Angelica întotdeauna este frumos, chiar dacă bate vântul. Huțulii au adus cu ei dragostea de pământ și tradițiile. Le-au împletit cu cele ale locului și uite ce frumusețe a ieșit. Ce frumos mai zice struna ios, hai de-a juca de-amu într-una hop. Zi-mă, dar nu am cu cine încinge jocul, hai că badea bată norocul tare rușinos. Bine, bade din la roată! Jucai tu altă dată, din podele face-i toată, Angelica. Mi-a plăcut de domnul Casian foarte mult, dar îmi plac și costumele acestor tineri extraordinare. Fabulos. Și faptul că, nu știu, chiar îți spuneam în timp ce dansau, au așa o prestanță și o relaxare pe față pe care cred că doar aici o să o găsești. Cel puțin eu asta văd. Și bărbia sus, iar pe asta nu pot avea decât cei care sunt mândri și frumoși și pe dinăuntru, nu? Întotdeauna îndemn
pe toți cei care mă ascultă și nu numai să facă ceea ce simt. Iar astăzi acești colegi minunați, eu cred că au făcut ceea ce au simțit. La revedere, Doamne ajută! Ciumârna te uluiește cu tradițiile și frumusețile ei nepereche. E locul în care parcă dai mâna cu cerul, te prinzi cu păsările și cu huțul într-un glas. Viața din vârf de munte e altfel decât ți-o închipui de la oraș. Frumoasă tare, în orice caz. Iar jocul cu lupii, de care Andra și George s-au bucurat, ei bine, asta e ceva ce nu știu câtă lume a încercat. Ce poți să-ți mai dorești decât un asfințit într-una dintre cele mai pitorești colțișoare de Bucovina, împreună cu lupii? Păi eu nu cred că mai îmi doresc nimic. Nu știu, mie îmi place maxim aici. Cred că m-am adaptat super bine în fiecare loc în care m-ai dus. Din toate punctele de vedere, și cu natura, și cu oamenii pe care i-am cunoscut, unul și cu mâncarea. Hai că nu ți-a fost greu să te adaptezi cu mâncarea. Nu, asta cred că mi-a fost cel mai simplu. Nu știu, a fost super, super tare. Tu ai rădăcini pe aici, sau nu mă înșel? Da, din partea mamei, adică chiar rădăcini puternice. Acum îmi dau seama că sunt foarte mândră de asta. Cred că ești pregătită să plecăm și în viitoarea călătorie. Dacă va fi la fel de spectaculoasă ca asta, oricând. Cel puțin.